competiția sănătoasă și găsește mereu oportunități noi de dezvoltare. Pe scurt, este un Area Sales Manager smart și cu impact direct, care educă, construiește și inspiră cu suflet de profesor și mindset de antreprenor. Și nu sunt vorbe mari, sunt doar câteva motive pentru care mi-am dorit să ai și tu șansa să-l descoperi în această seară, în această emisiune. Și pentru că suspansul a ajuns deja la cotă înaltă, în studioul Radio Zalău, în această seară, direct live, la Iconosmart, este alături de mine în studio Delia Vereș, Area Sales Manager Avon. Bună seara, Delia, îți mulțumesc foarte mult pentru prezența ta la Iconosmart. Bună seara, dragă Alexandra, bună seara, Mihai. Îți mulțumesc pentru invitație și vă salut și ascultătorii. Sper că au intrat și fetele din echipa mea. Cred că a intrat toată lumea, toată rețeaua ta acum și de-abia așteaptă să asculte care sunt pașii tăi, care sunt punctele de îndrumare, cum reușești tu să faci toate lucrurile astea pe care eu le-am spus în doar câteva minute și cu siguranță sunt mult mai multe lucruri. Nu știu dacă există neapărat o rețetă secretă sau magică, care sunt pașii. M-a luat valul, adevărul este că nu știam exact cu ce se mănâncă asta în 2015. Păi poate că nici nu trebuia, că altfel te speriai. Cred că nici nu trebuia la momentul ăla. Și cum le fac? Le-am luat pas cu pas. Cred că ne-am dezvoltat împreună, atât eu cât și oamenii pe care îi aveam atunci în echipă sau cei care s-au hotărât să urce în vaporașul sau vaporul care a devenit un pic mai mare de-a lungul anilor, și cred că ne-am crescut împreună și ne-am dezvoltat așa. Am știut cum. Acum avem deja un ritm, fiecare am și eu un ritm cu ei, și zic eu că ne descurcăm destul de bine. Și eu cred asta. Este o mare bucurie, Delia, și o onoare în același timp să te am în emisiune în această seară. Vom parcurge împreună întrebările pregătite de mine, dar și pe cele primite de la ascultători până în acest moment, pentru tema zilei, tema care face toți banii și pe care o cunoști. Când echipa nu mai vede obiectivul, iar rezultatele și targetul par imposibil de atins, ce diferențiază un lider puternic de unul care pierde controlul? Putem începe? Bineînțeles! Începem așadar direct cu prima subrubrică, businessul din culisă, direct și incomod. Iar întrebarea cu care o să spargem gheața în această seară: când echipa nu mai crede în obiectiv, Delia, cine e primul care a eșuat? Liderul sau sistemul pe care îl conduce? Dăm un exemplu concret din experiența ta, fără teorie. Din păcate, sau mă rog, din fericire, cred că liderul este cel care eșuează dacă echipa nu mai crede în obiectiv. Și de ce zic asta? Pentru că consider că un lider bun știe să manevreze, știe să se joace cu sistemul. Nu cred că este important în ce companie, cum lucrează. Important e să cunoști sistemul, iar liderul e cel care crede și îl traduce în realitate. Hai că ai zis să dau și un exemplu, să dau un exemplu real. Noi ca și zonă, bineînțeles că avem diversi indicatori, diverse targete. Un target destul de important este și cel pe care am pus baza foarte mulți ani, în toți acești ani, era targetul de recrutare. Clar că la un moment dat am ajuns și am avut targete de-a lungul timpului peste piață sau peste media țării. Dacă l-am dat așa, uite, avem acest target pe trimestru, echipa mea nu a mai crezut în el deloc. Și greșeala mea o perioadă, mi-am dat seama ulterior, a fost că am continuat să repet obiectivul mare fără să-l sparg în pași credibili, fără să tai cumva salamul în felii. Am făcut-o, am schimbat rapid cumva procedura și am dat targete. Le-am spus minim fiecare lider de la mine din zonă să aibă minim 2 recrutări pe lună, lucru care nu li s-au mai părut imposibil de realizat. Dar pentru mine asta a însemnat, dacă fiecare lider a făcut asta, a însemnat o creștere și atingerea targetului. Și iată că energia s-a schimbat, nu targetul era problema, ci cum îl făceam digerabil. Adică cum îl transmiteai tu mai departe. Da, exact. Există, Delia, un moment în care un lider nu mai are voie să fie înțelegător? Adică unde trasezi tu linia? Spune-mi exact cum arată acea decizie la tine în practică.
Eu sunt empatică și cred că prietenoasă destul. Destul. Cred. Doar că consider că această înțelegere sau nu mai am voie să fiu înțelegător atunci când prietenia asta sau înțelegerea începe să saboteze performanța. Linia mea clară în acest moment este înțelegere. De ce? Cu asta o să încep, pentru că înțeleg oamenii trec prin diverse perioade. S-ar putea să nu le fie ușor, nu știu, trec printr-o perioadă mai grea personală, poate merg într-un concediu. Am mai avut cazuri în care au plecat în străinătate și au venit înapoi, au fost bolnavi. Avem o înțelegere, îi susținem, dar al doilea pas trebuie să-i dau o structură și un deadline clar, ne recalibrăm cumva. Nu aș vrea să zic că îi spun direct, că nu o fac. M-am gândit că aș putea să zic asta, dar nu o fac chiar așa. Nu spun direct, ori intri în ritmul echipei, ori pașii pusii sau așa, doar că cred că se simte el. Că ori intră în ritmul vaporului, în ritmul bărcii, toți vâslim la aceeași barcă, ori la un moment dat cred că se simte el că oarecum e și exclus de ceilalți din echipă. E greu să pierzi oameni așa pe drum, care renunță. Da, pentru mine fiecare om, da. Fiecare om pe care l-am pierdut, cred că l-am regretat, da. Și m-am și gândit de multe ori, a fost vina mea sau a fost decizia lui sau poate dacă îi mai dădeam o șansă, ce s-ar fi întâmplat, da. Te-ai gândit vreodată dacă renunțarea lui a fost din mindset? Că nu a putut să înțeleagă cât de special e el ca și om și ce puteri are? Cred că ăsta e primul scop al liderului, să-l facă pe om să creadă în puterile lui, sigur. Că el asta și da, sigur. Ai crescut oameni de la zero care nu aveau putere în ei și acum ai lideri? Sigur. Printre cei mai buni lideri ai țării, da. Top. Și a fost greu? Păi, la fel cum ți-am zis inițial, cred că am fost chiar inconștientă, nu știam exact. Adică I go with the flow, m-am dus cu valul. Nu vreau să nu-mi pun, chiar dacă avem obiective, eu nu pun granițe și nici nu încerc chestia asta. Mă gândesc că avem un obiectiv, dar nu acolo. Cum am zis atunci, 100 de înscrieri. 100 de înscrieri la un moment dat n-au mai devenit 100, au devenit 150, au devenit 200, chiar dacă obiectivul național era altă cifră. Apropo de obiective, când targetul e evident nerealist, întreabă un ascultător, Delia, spui adevărul sau alegi să joci jocul? Ai avut curajul să contrazici top managementul și să spui că nu se poate, că e nerealist? S-ar putea să intre cineva din top management acum. Da? Salutăm pe toți știe, care intră. Știe. Știi cum, le faci pe ambele inteligent. Apropo de top management, spui adevărul cu argumente, nu emoții. Am contrazis într-un fel sau altul. De ce? Pentru că n-am folosit cuvintele nu se poate, pentru că consider că dacă doar te plângi ești ignorat. Întotdeauna am încercat să vin cu niște soluții. În condițiile X, poate condițiile de piață, sunt mai multe lucruri care influențează un rezultat. În condițiile X, estimez și încerc să estimez realist ceea ce consider eu că se va întâmpla în zona mea, chiar dacă planul, nu știu, era Z. Delia, care e minciuna pe care ți-ai spus-o ție ca lider atunci când rezultatele tale au început să scadă și ale echipei? Da. S-a mai întâmplat. Aș putea să zic că nu știu, că nu s-a întâmplat, dar s-a mai întâmplat. O minciună, da, pot să zic că cât timp îți repeți, e doar o perioadă, consider că da, asta e minciuna, că e doar o perioadă. Dacă nu faci nimic în sensul ăsta, va rămâne perioada prea lungă. Și atunci încerc să găsesc soluțiile bune încât să continuăm și să mergem mai departe, să ajungem la ceea ce urmărim. Cât de mult fake motivation, Delia, există în modul tău de a prezenta vânzările? Adică dacă ai putea să-mi spui dacă discursul tău sună mereu bine sau uneori este și complet inutil? Câteodată mă gândesc că ar trebui să sune perfect, dar nu sună întotdeauna perfect. Ideea este că tot consider că
poate că există un fake motivation în vânzări, ca și exemple, hai că se poate, sau fi cea mai bună versiune a ta, deci chestia asta o tot aud la diverse companii, nu prea o folosesc, nu știu dacă eu nu o folosesc, fi cea mai bună versiune a ta, sau universul lucrează pentru tine, wow, ok, nu consider că universul lucrează, cred că îți faci destinul cu propriile tale mâini, dar circulă aceste fake motivation în vânzări. Așa zici tu că sunt fake, pentru unii funcționează. Pentru unii funcționează. Știi ce funcționează pentru mine? Ai avut astăzi 3 conversații cu inactivități. Ai 3 potențiali. Și răspunsul e cu n-ai? Dacă n-ai, asta e complicat, dacă n-ai. Știi, ajungem acolo unde omul trebuie să simtă dacă trebuie să vâslească sau renunță la momentul acela. Să renunți așa pe loc sau ai răbdare? De obicei am răbdare. De obicei. Da. Okay. Ce obicei nesănătos te-a ajutat, apropo de ultima noastră discuție, te-a ajutat pe tine paradoxal să performezi? Da. Obsesia pentru rezultate. Cred că... Deși n-am neapărat, nu am această concepție neapărat să fiu top, dar nu, cred că n-aș continua dacă aș fi mediocru. Nu vreau să fiu nici mediocru. Deci la momentul acela cred că nu mi s-ar mai potrivi poziția. Chiar dacă ești mediocru, am mai zis că au mai fost perioade în care, s-au mișcat un pic lucrurile și în jos, dar nu vreau să rămân acolo foarte mult timp. Închidem prima parte a interviului nostru, uite, Delia, ce rapid s-a scurs timpul, cu o întrebare tare. Care a fost cel mai mare compromis pe care tu l-ai făcut ca să urci profesional? Da, cred că am crescut prea repede unii oameni care, nu știu dacă neapărat își doreau la fel de mult ca și mine. S-ar putea ca eu să-mi fi dorit pentru anumiți oameni mai mult decât și-ar fi dorit ei. Și atunci acolo cred că am făcut un compromis, pentru că la un moment dat o să o dea în bară, din păcate, și se simte asta. Și acum un răspuns scurt, dacă ar fi să o iei de la capăt, ai mai alege același drum sau ai vedea altfel succesul tău? Sigur că aș alege același drum, poate că aș optimiza puțin procesele, că m-am prins de-a lungul timpului de anumite chestii, aș delega poate mai repede. Lucrul ăsta am reușit mai târziu să-l fac, să deleg sarcini. Nici acum, am reușit, dar nu în proporție de, nu știu. Păi au trecut doar 11 ani de Au trecut doar, mai viața înainte. Da, așa. Păi dacă n-aș avea chestia asta cu provocări noi și cu lucruri noi de învățat și de făcut, m-aș plictisi. Mulțumesc pentru prima parte a interviului nostru, rămâi cu noi. Dragilor, continuăm. V-am pregătit o melodie smart.